Bun, pentru frumoșii noștri tauri. Ui, am fugit prea tare aici cu cursorul. Ok, pentru tauri, această configurație sau presiune cu Chiron în casa 12-a, dragii mei, la voi aici în casa 12-a, Chiron, probabil că ar trebui să revizuiți un comportament inconștient pe care l-ați avut, stări emoționale contradictorii care au existat în voi și care, bineînțeles, că vă făceau rău și vouă, dar și celorlalți. O anume stare de nemulțumire continuă și gânduri destructive care te făceau, probabil, sau te fac în continuare să te plângi constant de ceva anume. E ceva acolo. Chiron înseamnă o rană, o durere. Da. Însă, acea rană vine cu un comportament inconștient. Acum, dacă tu îți revizuiești acest comportament, aceste stări emoționale, uh, ar trebui să ții cont și de ceilalți. De ce? Pentru că tu nu ești conștient de comportamentul pe care îl ai, nu ești conștient de aceste stări contradictorii și de continua nemulțumire pe care o ai și de gândurile destructive care probabil te fac să te plângi constant de ceva anume, însă ceilalți te văd, ceilalți își dau seama. Ascultă-i, pentru că ar putea să îți dea piste în care să începi să te observi pe tine însuți, da? Nu spune nimeni că probabil mulți dintre ascendenții tauri, pentru că aici vorbim despre atenție, ascendent taur, da? N-am spus, n-am specificat. Ascendent taur sau taur în casa 1, ca să ne înțelegem. Dacă îți cunoști harta natală, dacă nu îți cunoști harta natală și doar știi că te-ai născut în zodia taurului, poți să asculți, nu garantezi să poate rezona ceva în totalitate cu tine. Ceva anume va rezona, însă nu tot. Acum, la voi ce s-a întâmplat este că, aici cu Chiron, ce am spus, însă, în zona casei 11 cu peștii, la voi ce trebuie să finalizați, ați petrecut probabil ultimii 14 ani, au avut legătură cu dezamăgiri, cu probabil, de ce nu, cu uh, păcălele, ai fost mințit, dezamăgit și așa mai departe, de cei din jurul tău, că au fost grupuri de persoane, mai multe persoane sau una singură, prieteni dragi care te-au dezamăgit sau te-au trădat, de ce nu? Dar aici să ținem cont că zona peștii este o bulă în care probabil am trăit narcotizați într-un fel sau altul, cum am spus în introducere, în care nu ne-am asumat într-un fel sau altul o anume responsabilitate și să zicem, da, ok, stai, eu văd că sunt păcălit, văd că sunt, da? Pentru că aici este misterul. Dacă tu ai fost păcălit și dezamăgit în ultimii 14 ani, acum e momentul să vezi de ce. Da? Nu ți se aprinde un pic becul și să vezi cât de mult ai fost tu cel care le-ai permis celorlalți să te păcălească, cât de mult ai fost tu cel care te-ai păcălit în povestea pe care ți-o spuneai despre ceilalți, poate găseai motive să spui, lasă că, ok, să mai compasiv, lasă că iert și de data asta, lasă că nu e chiar așa de rea persoana asta și ai tot stat și ai înghițit probabil anumite lucruri. Și poate că tu ai fost cel care n-ai vrut să vezi o anume realitate în viața ta. Acum ai posibilitatea să schimbi acest mod. Acum trebuie să închizi un anume ciclu, da? Trebuie să se termine zona 11, se dezactivează, trebuie să termini acest proces și să intri în zona 12, da? În care aceste planete se mută în casa 12 la tine. Acum ai posibilitatea să schimbi acest mod de a te face că nu vezi aceste aspecte în legătură cu ceilalți. Dacă te deschizi sau ar trebui, într-un fel sau altul, să zicem, să te deschizi către a crea legături cu persoane mai evoluate spiritual. Casa 12 este o casă de spiritualitate sau în care ne putem conecta cu spiritualitatea.
E un fel de tranziție de la faptul că m-am păcălit până acum, acum ar fi momentul să încep să acționez, să cresc din punct de vedere spiritual, să învăț mult mai multe lucruri, mai profunde, bineînțeles, da? În care să ajung la o concluzie, să înțeleg de ce am căzut atât de nenumărate ori în această capcană a celorlalți. Pentru că, practic, pentru tauri ar putea să fie pentru mulți dintre voi ultimii 14 ani să fi fost o capcană în care ați trecut din dezamăgire în dezamăgire și probabil n-ați înțeles. Acum e momentul să vă îndreptați către acest înțeles, să căutați un înțeles. Dar înțelesul are legătură cu voi, cu lumea voastră interioară și cu lumea spirituală. Trebuie să, într-un fel sau altul, să te deschizi, să creezi legături cu persoane mai evoluate spiritual, să îndrăznești să vorbești mai clar, pentru că berbecul pe casa 12 este vorbește cu claritate, dar fără să ataci, da? Să te privești, nu doar din punct de vedere al calităților, ci și al defectelor tale, să nu mai iei personal ceea ce auzi despre tine. Dacă scoți din viața ta persoanele care nu aportă nimic, gândește-te, de ce să stai să pierzi timpul cu persoane care nu ți aportă absolut nimic? Nici la nivel mental, nici la nivel, da, la niciun nivel. De ce să mai stai? Nu, compasiunea nu trebuie folosită uh, în detrimentul nostru. Pentru mine e foarte clar. Neptun nu putem să-l folosim să fim compasivi cu ceilalți dacă noi nu suntem în primul și primul compasivi cu noi înșine. Empatia trebuie să plece de la tine, cu tine și apoi cu ceilalți. Empatia nu înseamnă egoism, să nu uităm. Na. Ești dispus să plătești prețul unei noi viziuni? Pentru că la voi este despre o nouă viziune, dragii mei. O nouă viziune din punct de vedere spiritual, o creștere spirituală este la voi. E un ciclu nou care se deschide în viața noastră, care vrea să te ducă pe un teren pe care nu l-ai explorat încă. Cam asta e. O viziune mai îndrăzneață despre viață, uh, o mai multă voință către a te deschide, da, din acest punct de vedere. Prețul probabil pe care va trebui să-l plătești într-un fel sau altul este de dizolvare a tuturor acelor concepții greșite cu care probabil într-un fel sau altul ai o contradicție în tine. Un concept greșit al taurului poate să fie că lumea este ostilă. Nu, lumea nu este ostilă, viața nu este ostilă, pur și simplu trebuie să învățăm într-un fel sau altul să ne comportăm, să zicem așa, în primul rând cu noi înșine, într-un mod echilibrat, compasiv, dar și să știm să punem limite când trebuie să punem limite și să nu stăm să pierdem timpul cu persoane care nu fac decât să ne pierdem acel timp. Da, cam asta e, nu mai am altceva.